Salut, Hristos a înviat. Vreau să discutăm un pic despre o întrebare pe care cred că ne punem cu toții. Da, cu cine să votăm? Cu cine recomand eu să votăm? Nu ca și fi vreo figură de referință, nu-i cazul de chestia asta, doar vreau să consemnez părerea mea și recomandarea mea legată de candidatul cel mai potrivit pentru a schimba lucrurile în țara asta. O să încep de la început și o să zic că nu cred că candidatul potrivit pentru a schimba lucrurile în țara asta este în rândul candidaților prezidențiali. Sigur că candidații pe care îi avem acum, dacă ajunge oricare din ei președinte, unele lucruri se vor schimba înspre mai bine, altele spre mai rău. Unii vor schimba mai multe lucruri spre mai bine, alții mai multe lucruri spre mai rău. Alții poate vor lăsa lucrurile să fie la fel. Nu contest lucrurile astea și nu vreau să zic că nu e o decizie importantă să mergem la vot, să punem ștampila pe cineva care să simțim că e aliniat cu valorile noastre. Altceva vreau să punctez. În opinia mea, și vreau să militez pentru chestia asta toată viața mea, candidatul cel mai potrivit pentru a aduce schimbare în viețile noastre suntem noi înșine. Ok, nu ocupăm poziție în guvern, nu candidăm la nu știu ce nebunii. Nicio problemă. Da? Oamenii ăștia care vin și candidează, Antonescu, Lasconi, Simion și mai cine sunt, toți ăștia, îi știm. Da? De unde vin oamenii ăștia? Nu răsar din pământ în perioada alegerilor și deodată ne trezim că există niște oameni în jurul nostru pe care nu i-am mai văzut în viața asta și trebuie să votăm dintre ei. De unde vin? Vin din rândul nostru, al oamenilor. Da? Sunt oameni ca noi, cu unele trăsături de caracter mai virtuoase, cu vicii, cu ajunsuri și neajunsuri. Da, sunt oameni din rândul nostru, din societatea românească. Avem foarte mult tendința asta să ne uităm în jurul nostru și să proiectăm speranța de mai bine, adică speranța de viitor mai bun, de mai bine în viețile noastre, să ne punem toată pe altul. Da? Altul trebuie să-mi schimbe mie viața înspre mai bine, să-mi dea o pensie mai bună, să facă spitale, să facă autostrăzi, să, nu știu, găsească programe de finanțare ca să construiască nu știu ce și să aducă mai multă educație și toate chestiile astea. Și nu contest că sunt decizii importante la nivel de țară care trebuie luate ca să se schimbe lucrurile spre mai bine. Dar deciziile astea, schimbările astea sunt făcute de oameni. Noi suntem oamenii aceia care fac schimbările. Și un lucru, poate nu o să fii neapărat de acord cu mine când zic chestia asta, dar un lucru ce-l descoper în fiecare zi cu o regularitate alarmantă, să zicem, e că schimbările mici pe care le facem noi spre mai bine se reflectă și în schimbările mari pe care le vedem în țară spre mai bine. Și la fel și schimbările mici spre mai rău se reflectă în schimbările mici spre mai rău și la nivel de țară. Și mă refer aici la chestii minore, da? Nu trebuie să vorbim de a încerca să schimbăm lucrurile prin a ieși la proteste. Poți să faci asta dacă asta îți dictează conștiința. Foarte bine, fă. Dar mă refer că ne-am obișnuit să trăim cu niște minciuni, da? Să abdicăm responsabilitatea pentru schimbare. Ne uităm în jurul nostru, nu știu, ies din scara blocului în care locuiesc și văd o hârtie pe jos, poate primul meu gând nu o să fie, ok, s-a făcut mizerie, hai să iau asta și să o arunc. Nu, poate primul meu gând este, nu, uite-mă ce face românul ăsta, vezi, asta e țara românească, aruncă hârtia pe jos, o lasă acolo ca nesimțitul și eu trebuie să stau să o văd. Ce am făcut în momentul ăla? Responsabilitatea pentru a schimba o neregulă pe care o văd, care mă deranjează, e pe altul. Da, vecinul meu, să mă știu eu cine a aruncat hârtia, ăla trebuia să se ocupe, să nu arunce pe jos, să nu-i scape din mână sau mai știu eu. Și acum eu sunt procopsit. Nu asta e atitudinea potrivită. Asta e atitudinea unei persoane care încă doarme. Pentru că atitudinea potrivită în situațiile de genul ăsta este, văd o neregulă, o repar. Văd o problemă, o repar. Eu. În măsura în care pot, sigur. Acum vorbim de o hârtie pe care o să iau de pe jos. Asta pot să fac. Dar poate văd și alte nereguli pe care poate le pot schimba numai cu ajutorul celor din jurul meu.
foarte bine, dar e nevoie să luăm atitudine fiecare dintre noi și să ne responsabilizăm fiecare dintre noi pentru a schimba lucrurile spre mai bine. Și genul ăsta de decizii mici, da, poate unele mai puțin semnificative, altele mai semnificative, pe care le facem fiecare, lucrurile astea o să se reflecte și în societate, la nivel mai mare, pentru că nu sunt rupte unele de altele, chiar dacă nu pare că au vreo legătură cauzală. Dacă ridic sau nu o hârtie de pe jos, asta nu înseamnă că o să se dea sau nu vreo ordonanță care să schimbe lucrurile. Dar se reflectă în atitudinea pe care o avem și unii dintre noi, cu atitudinile pe care le avem, ajungem la guvernare. Nu, atitudinile noastre nu se schimbă așa dramatic de la o situație la alta. Rămân. Tot oamenii ăia suntem și înainte să avem vreo poziție de putere și după. Și e important să fim oamenii potriviți pentru a folosi puterea aia în mod înțelept. Și atunci, recomandarea mea este să votăm cu noi înșine la alegerile astea și să votăm în fiecare zi cu noi înșine. Sigur, mergem la vot, votăm cu cine se aliniază cu valorile noastre, dar e timpul să punem mai multă responsabilitate pe noi și mai puțină pe exterior. Pentru că celălalt, președintele sau cine vrei tu, nu o să poată trăi viața ta, nu o să-ți poată face viața ta, concretul vieții tale mai bun. Dar nu o să vină să te trezească la 6 dimineața ca să ajungi la muncă, nu o să meargă la tura de noapte pentru tine, nu o să vină să stea cu copilul tău care e în spital, nu o să vină să se ocupe de înmormântarea nu știu cărei rude de-a tale, nu o să vină să-ți organizeze nunta, nu o să vină să facă nimica din lucrurile pe care tu le ai de făcut. Și responsabilitățile tale de care e nevoie să te ocupi. Și sunt lucruri care țin poate mai mult de tine și care țin de tine în relație cu ceilalți. No. În toate privințele e nevoie să fim responsabili și să facem lucrurile mai înțelept. Și speranța mea, apropo de speranțe de viitor, despre ce vorbeam la început, e că genul ăsta de decizii pe care le luăm fiecare, da, spre a ne responsabiliza și a ne ocupa de ce putem să ne ocupăm în jurul nostru și în noi înșine, să se reflecte peste ani în schimbări în țară spre mai bine. Acum, nu o să zic cu cine să votăm propriu-zis la alegeri, pentru că nu cred că, din nou, nu cred că președintele va schimba faptul că fiecare dintre noi trebuie să trăim viața asta. Cred că e important să avem un președinte competent care o să schimbe înspre mai bine contextul în care trăim, dar tot trebuie să trăim fiecare dintre noi viețile noastre și ar fi înțelept pentru noi și pentru țara în care trăim să trăim cu responsabilitate pentru lucrurile pe care le vedem că ar putea fi îmbunătățite și pe care le putem și suntem dispuși să le îmbunătățim în jurul nostru. Bine, gata, ajunge. Mulțumesc că m-ai ascultat și ne auzim. Spor la vot!